Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta jucăm Minecraft multiplayer. Și da. Așa. Stați. Așa și gata. Bun. Stați puțin să văd dacă mă primește. Da, mă primește. La unele nu mă mai primea. Astăzi o să fac mai multe videoclipuri. Că suntem în vacanță, adică de ce să nu fac videoclipuri, mai ales de Minecraft. Am văzut că s-au strâns parcă 7 like-uri la un videoclip de Minecraft, deci văd că apreciați, nu era niciun dislike. Văd că apreciați mult seria de Minecraft și am zis, hai să mai fac videoclipuri. Dacă tot vor ei Minecraft, adică dacă tot vreți voi Minecraft, da, zisesem vor ei că sat. Ei. Ok. Așa. Și mi-am băgat altă versiune. Dacă vreți să în următorul videoclip să facem niște prostii pe aici, nu prin lumea asta, că nu e a mea, prin altă lume, eu zic bine, să spuneți acolo jos în comentarii. Dacă vreți să fac niște nebunii, să mergem în la Ender Dragon, să mergem la cine vrem, nu să mergem să mergem în Nether, să facem și noi un Wither și da. Ok. Vă puneți cu un PvPR. Așa. Bun, l-am dat pe ăla. Stă acolo. Nu, mi-a dat kick. Ok, hai să vedem dacă sunt de PvP. Stați. Așa. Da, de PvP. Ce-mi place mie PvP-ul. Mai ales Skywars e foarte tare. Adică în jumate sunt foarte bune itemele. Găsești armură de diamant, bă frate, e tare acolo. Că m-am mai jucat. Și eu am făcut pe Ender Dragonul de 2 ori. Nu strică să-l mai bat odată. Hei, ce e asta? Cum ies? Mai și râde. Băi.
fac, mă, eu? Ceilalți nu știu unde sunt. Și bun. Ne, nu pot. Hai, mă. E invincibil. Nu-mi place. Eu ies de aici. Ok. Mai bine facem de acum nebuniile alea. Că eu cred că sunt nerăbdători. Și nu am mai făcut episoade de Minecraft. Pentru că un prieten de-al meu m-a păcălit că după aia Minecraft-ul nu mai costă după ce îl dezinstalezi după aia și eu oricum n-am plătit, mi l-am băgat așa de pe un site. Și nu e demo, altul e demo. Și vedeți aici la bossul Adi Deanu că am ajuns într-o mină. Așa. Bun. Ok. Aici e bine. Aici e bine. Na. Pun la asta. Pe asta nu. Așa. Bun. Aici nu fac nimic și dau play. Și acum așteptăm. Bun, o să mă duc după aia pe multiplayer. Pun pauză. Oricum mai filmez vreo 4 minute așa. 5. Ok. Ce vreau să vă arăt este că sunt blocuri. Adică e o versiune foarte tare. Nici nu vreau să zic cât de tare este versiunea. Stai, unde mut microfonul? Îl las aici. Bun. Și uitați-vă măcar. Lama. O lamă. De ce nu picați albe? Albe curate, măi. Ok. Există de-ăștia mulți, știți? De-ăștia gardieni. Niște villageri roi. Noi
dar sunt răi. Și ăștia sunt îngeri. Uite-le fața, mă. Deci ăștia chiar sunt răi. Ia, ce dropează oare? Ia să iau eu o sabie. Mă gândeam eu că dropează asta. Mă gândeam eu că aveau culoarea aia. Sunt buni, mă. Ok. Deci, cam atât a fost și cu acest episod. Ne revedem data viitoare.